seara lume, eu sunt Robert și astăzi vom fi alături de Alex și de David. Poate nu-l cunoașteți, dar vi-l voi prezenta. Amândoi sunt veri și vom juca Minecraft, va fi o serie nouă, Minecraft Survival, poate voi mai face și o serie de Build Battle Team, depinde. Să vedem dacă o să am vizualizări la Survival, poate să fac și de Build Battle Team. Băieți, ce facem astăzi? Eu fac Încercăm să facem o casă. Da, suntem pe un server, e destul de șmecher, o să vă las și eu adresa IP în descriere, dacă vreți să intrați, poate o să ne întâlnim, nu o să ne jucăm, dacă vreți. Ok. Am avut niște elemente, deci n-am jucat deloc, doar că a fost un event și ne-a dat tuturor. Deci, să nu vă întrebați de unde avem un stack și 5 de diamante, 3 cuburi de diamond, deci lol, așa. Și multe altele. Bun. Deci punem pe jos Wackwood sau... Da, Ok. asta fac. Avem un Poți să de sapper. ce? Nu, am uitat să mai fac și una că mi-a gata. Am nisipul să lași. Dar uite ce coată piatră. Bă, Foarte. să-mi dați foarte arul la acest bun. ăla micuț. Da, video e pe ăla. Nu știu. Vă fac și vouă niște shovel-uri? Eu am una, dar nu știu stick-urile. Dar am eu stick-uri. Am și eu. Le-am pus. Ok. Îți dau Alex și ție. Da, nu trebuie numai. De că am una. Poftim, Am bă, ți-am una. dat acolo. Așa. Mai trebuie să o înălțăm. Ăsta le punem în ce? David, tu mergi să cauți piatră. Atât, asta să faci tu. Caută cobblestone, bă. E treaba mult pentru furnal neapărat. E treaba furnal. Foarte important. Sper că o să vă placă seriile astea și dacă o să vă placă, nu ezitați să dați un like sau un subscribe sau orice altceva. Ce se poate, share, ceva, ca să faceți și noi un pic de publicitate. Canalul este recent deschis, l-am deschis astăzi. După ce ne-am hotărât foarte mult să, am zis să deschidem și noi un canal, să facem așa, am zis, bine, ok. Și am început să jucăm CS Source, sper că vă place acea serie. Și acolo, dacă vă place, la fel, dați un like, subscribe, share. O puteți găsi pe channelul meu. Da. Un videoclip cu CSS. L-am cam pierdut. Da, am filmat astăzi un videoclip și l-am cam pierdut din cauza unei pene de curent. Și da, videoclipul avea cam în jur de 12 minute, dar în fine o să filmăm noi altul. Ne pare rău. Ok. Am găsit aici un munte de piatră. Nu, să M-am e, cum am gândit întrebat. să mai încep și o serie de Samp pe serverul pe care poate îl știți, pe Blue Bugged. Dacă nu știți IP-ul, o să vi-l las și la aceea când o să filmez. Da, o să încep cu un cont de level 7, dar îmi vă spun de acum că n-am doar vreo 400 RK și nicio mașină. Pentru că am luat o țeapă, să zicem așa, și na. Deci n-are rost să mai încep de un cont de level 1. Voi juca, cred că, cu amândoi, Ca la mine. să sperăm. Așa. Build Battle Team, cred că dacă voi juca, cred că doar cu Alex. Deci ăsta e Max AC Alex, uite ăsta de aici care pune wood ca prostul. Ăsta cu skin de faraon. Și eu sunt ăsta, ăsta micu cu skinul lui Rafael, aici așa, stai să vă arăt. Uitați așa. Da. Ok, deci să continuăm. David, Da? ce faci? Am găsit un munte de piatră. El patăl. Te-ai setat? Oh, aici la casă. Da. După cum vedeți, nu jucăm de foarte mult timp, nici n-am apucat să ne facem o casă, am făcut doar 2 rânduri și abia nici n-am făcut încă podeaua.
Zona în care suntem noi este destul de bună, după părerea mea. E liniștită, să zicem așa. Deci nu sunt foarte mulți pe aici. Cam liniștită până seara. Până vin creepy și... Da, mi-am aruncat shovel-ul din greșeală în apă, what the fuck. Ok, trebuie să-mi fac altul lol. Dacă-ți dau că nu-l folosesc. Stai aici afară. Am 2 stack-uri și 32. Nu mai avem lemn. Numai 17 bucăți. Stai că mai am eu. fiindcă nu ne-a dat David al acesta ăla. Da, bă, Cum? Sunt de-aia leu la acesta, că nu ne-a dat. ai 2 stack-uri acolo, ți ajunge. Am văzut. Să pui pe jos, apoi după aia mai căutăm. După părerea mea o să fie niște videoclipuri destul de interesante, pentru că, mai ales când dacă o să faceți ceva de Build Battle Team, ceea ce nu prea vedeți doar pe la Rafael sau, știu eu, X-Lader. Nu foarte mulți youtuberi, dacă pot să zic așa, din România fac această serie. Poate n-au aflat de ea sau nu vor sau cine știe ce. David? Timp Da? mai ai? Cât timp mai ai? Da. Stai, acum vin. Dacă vreți, eu joc League of Legends. Oh my god! Ce? Bă, ăla nu-i Rafael? Care? Ăla nu-i Rafael adevăratul care o scris în chat? Eu știu că așa e numele lui. T. E Rafael. Ba da. Ăla e adevăratul, nu? Nu cred, nu știu. De fapt, da, poate cineva o fi intrat cu numele lui. David, dă-mi lor acesta Da, la mai mult ca sigur cineva o fi intrat cu numele lui adevărat, să zicem așa. Dar nu contează, eu am luat doar skin-ul, dacă sper că nu se supără Rafael. Deci, na. Da. Standard. Ia să vă dau lor la astea. Ok. Bagăți, dați-vă din față. Băi, Da? așa stai, că mai am la celălalt. N-ai trebuit să punem o protecție pe uși? Mai pune, că acum. Stai. Nu mă lasă să Bă, cum dau se de pune dau mă oricum. protecția pe uși, bă? Nu știu. În fine, aveți mâncare? E... Magnus. Ia să Ah, da. Modific, Bă, nu nu mă vreau lasă să să... mănânce. Nu, pe unul aveți, nu știu de ce. Nu mă lasă să dau. Da, dacă vreți să jucați League of Legends cu mine, sunt pe regiunea EU-Vest sau și pe Nord-Est, dar mai mult pe EU-Vest. Nu pot să-ți dau, nu știu pe care nu ți-am dat, pe care vă modific, că vreau să mă, acum. Dacă vreți să jucăm, puteți scrie la aceste videoclipuri în comentarii Băieți, ce mai facem aici acum? și Nu știu, până Vorbim. e seara nu poți face. Cât e seara nu pot să fac nimic. De ce? Nu prea aveam căual. Acest episod va dura Am să mai facem puțin carne. ca celelalte pentru că este primul din această serie. Și... Cât sand avem. Da. O să facem sticlă. cred că mâine sigur vom posta și din CS Source și din Minecraft un nou episod, poate chiar și din Sam. Ok, o să vedem noi. Mai facem ceva pe aici și cam atât va fi episodul nostru pentru astăzi. Nu ce să mai ridic un nivel acasă. Nu uitați, Robert vă poate lăsa și De ce, David? adrese pentru Facebook dacă vreți să ne Da, dacă vreți ajutați. să vă las adresa mea de Facebook, că nu este niciun secret. Dacă sunt ei de acord, poate vi le las la lor. Dacă vreți, ne puteți ajuta. Am fi foarte recunoscător. Puteți da și voi un share, ceva, dacă vreți, sau un like, să facem acolo niște views-uri și noi. Pentru că eu consider că fac niște videoclipuri destul de decente alături de prietenii mei.
Și Vechi. da. Cam atâta a fost episodul nostru pentru astăzi. Nu ezitați să dați un like, subscribe Deja și da. share. Bă, Băi, ți-am zis, bă, că e primul Lasă, videoclip. Ok. mă, Băieți, mai aveți ceva de spus? mă supă. Mulțumim YouTube, sper să ne ajutați. Sper să vă placă aceste serii de jocuri. No. Suntem încă începători. Sperăm Ok. să Eu ne vă puteți salut ajuta. și ei vă salută de asemenea și mai vreau să zic ceva. Salutare! Camioane! Da, bun. Hashtag.